No, Nicu, ia povesteale tu ce se ridică de acolo. Ha? Ai grijă, nu. No, fiți atenți aici, ca ăsta lui arăta eu oricui care grea de pădure. Să ție minte. Fii atent lemnele cum vin în față. No, vedeți voi ce se întâmplă aici? Tata sal. Stop! Lasă! Stop! No, am utrat să mă duc să le tai. Pa!